Procurorii vorbeau în 2015 despre pungi cu bani primite de Vâlcov. Fostul demnitar a investit o parte din sume în opere de artă și lingouri de aur, ascunse în pereții locuinței, dar și în cimitir. E o grea pierdere să rămâneți fără 100 de tablou. Nu facem justiție la televizor. Dar banii unde i-ați ascuns? 1,5 milion de euro ar fi primit în calitate de primar al Slatinei ca să aprobe o serie de lucrări de infrastructură. De ce ați depus la DNA cele 40 de... Am dat o declarație. Ce s-a făurea? N-are pus. Mulțumesc. A fost nevoie de 8 ani ca judecătorii să decidă definitiv că Darius Vâlcov este vinovat, timp în care fostul politician s-a plimbat des în Italia, la Milano. Acolo spun surse observatori că ar fi pus bazele unei afaceri și că ar fi cerut chiar și drept de rezidență. Italia este de ani bun diaspora fugarilor. C'è una grandissima possibilità di trasformare le pene detentive in pene non detentive. Tu sei condannato fino a 4 anni, grandi problemi non ne hai, grandi processi non ne hai in corso e magari è solo una condanna, lo Stato italiano cerca di trasformare questa pena in un sistema per risocializzarti. Vâlcov se alătură unei liste lungi de condamnați în România care au fugit în peninsulă. Ionel Arsene, fostul șef al Consiliului Județean Neamț, este în Brescia și el a mizat pe aceeași rețetă și a deschis o firmă înainte de condamnare. La Bari se află fosta șefă antimafia, Alina Bica. Italia a respins cererea de extradare și în cazul acesteia. Quindi è stata costretta a scappare via. Era ok, ho avuto una situazione bruttissima. Non ho nessuna intenzione di ritornare, nessuna. E voglio fare una vita qua, voglio sentirmi libera e fare... Non lo so. L'Italia che dovrebbe fare qualcosa, cioè dal punto di vista legislativo, diciamo, non consentendo il radicamento così facile di un cittadino europeo in Italia, se non ci sono delle motivazioni reali. La Milano este și Mario Iorgulescu, fiul președintelui Ligii Profesioniste de Fotbal, deși în țară a primit o condamnare de peste 15 ani pentru accidentul din 2019.